The Boy Who Tried MILF și... Suntem formația The Boy Who Cried Wolf. Primul concert The Boy Who Cried Wolf de la Partizan. Putem schimbi vocea și pe o voce de aia. Și vă așteptăm pe 26 octombrie. Îmi pare rău, mai facem un take. Salut, suntem formația The Boy Who Cried Wolf din București. Suntem formația The Boy Who Cried Wolf din Constanța. Suntem formația The Boy Who Cried Wolf din Tomis 2. Formația The Boy Who Cried Wolf și o să cântăm 26 octombrie. Un mare viol auricular asupra voastră. Un mare act de terorism audiovizual. În Clubhouse. Să veniți îmbrăcați în altcineva. Mai facem un cadru. Am 8 ore pe ăsta, să știi. Ai 8 ore pe ăsta? Am și eu 8 ore.